my life, take it or leave it, set me free. What's that crap, Papa know it all. I got my own life, you got your own life. Live your own life and set me free. Mind your business and live my business. You know everything, Papa know it all. Very little knowledge is dangerous. Stop bugging me, stop bothering me, stop bugging me, stop fussing me, stop fighting me, stop yelling me. It's my life. It's my life. It's my life, my world. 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 It's my life. Do you understand? I live the way I want to live. I make decisions day and night. Show me signs and good examples. Stop telling people how to run your business. Take a trip to east and west. You find out you don't know anything. Everybody's getting tired of you. Sometimes you have to
Frumos! Вратарь лучший! Hai băieți, râdeți, râdeți! Hai, săriți, săriți! Hai! Evenimentul de astăzi. Felicit special echipele care au participat, locul de frunte au luat și s-au depus în mod civilizat frumos ediția de astăzi. Sperăm în viitor să fie și mai bine organizat. Din punct de vedere organizativ a fost la nivel înalt, ați arătat să demonstrați cu calitate de loc. Vrem să vă mulțumim și să viitor să fie mai bine, să fie un bun exemplu pentru alte generații care ne urmează. Și pentru următorul turneu acceptăm propuneri, acceptăm, nu știu, din partea echipelor, sugestii sau dacă cineva vrea să ții ediția la oraș, suntem gata să... Bine. Arbitrii În primul rând mulțumim la toți participanții, organizatorii, la toți. În al doilea rând, dacă s-au spus că nu-mi place așa, nu-i bine așa, dar voi vă gândiți că pentru fiecare din noi e comod fiecare persoană, nu? Și în viața cotidiană. Vecinul nu-mi place că face gălăgie, așa trebuie să ne acomodăm cu lucrurile care sunt. Dar noi trebuie să începem, de la noi să începem. Nu să uităm așa la trebuie să fie bravo, noi trebuie să fie bine. Mă iertați că asta nu vreau să jur. Am hotărât să dăm jucătorul cel mai simpatic. Care a fost simpatizat de toți.
e Pavel Ciobanu. Premiul se dă lui Leonard pentru toată organizarea care a făcut. Echipa debutantă am hotărât să-l premiem pe Ciobanu Andrei. Sotomarina. De la seria B, de la Citadela. Tot îi primim de la Verona pe Radu, ca următorii, cred, sau vom vedea până pe vreau să primești pe Radu. Radu de la Verona. Nu, cel mai bun portar. Vasile, Triboi Ion. Iese înăuntru. Stop telling me, stop seeing me. It's my life. It's my life.